Tu crezi că trebuie să-l vizităm? Nu. Dacă e pedofil, poate ne violează. Și de ce suntem la karate? Haide, Chiar ar trebui să ne mai ducem la cursul ăla. Ne-a chemat sensei și noi ne-am dus. Hai să mergem acum. Upsi. Mă rog, lasă. Haide. Nu știu, că am crezut că și... Eu știam că și el merge la karate. Dar cred că nu mai merge acum. Ok, haide. Deci, v-ați zis că va trebui să mergem la karate. Nu știu că... El mi-a spus că nu mai merge. Așa ne-a spus Sensia în săptămâna trecută. Nu-mi amintești. Dar cred că vine înapoi. Da. De-abia aștept să ajung la karate. La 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 la. Ha? Am primit un mesaj. Oh. Da, domnul bolnav. Ce păcat. Nu, că e seară. Și știi că noi facem cursuri numai seara. Ne întoarcem înapoi acasă? Da. Haide. Mihai. Lasă-l, hai. La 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 la. Ce păcat că nu se mai țin pot să... Hei. Se pare că doarme. Hei, te-ai trezit. Nimic. Sună și o colegă pe dreapta. Ok. La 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 la. A venit ziua sau? Nu contează. Nu mai am somn. A venit ziua. Vrei să zici sună tău? Ok, haide. Au. Hai. Am văzut de pe tine. Păcat că nu mai fac cursuri la karate. E așa? Nu-mi plăcea să mergem la karate. Dar cred că o să ne mutăm la pictură. Adică, nu știu. Vrei să mergem la altceva? Mate. Nu, îmi place la mate. Du apa aia, că mie nu-mi place. Știi că mie nu-mi place apa asta. Vreau și mai ca să facem duș în ea. Da, dacă casa e de la lumină, am uitat. Stinge lumina. Mai bine. Haide. Hai. Să știi să nu auzi. Da. Am mai dat apă. Du-te dacă acolo unde e chestia aia. Unde? Acolo. Trebuie ăsta să mina apa în cap. Scuze, haide. Nu mă de mână. Ah! Bine că știm să notăm. Hai să ne plimbăm. Hai să pescuim o leacă, vrei? Stai un pic. Să iau undița. Doar un pic.
doar un pic. Hai, dă-i drumul, că au venit pește. Hai. Poftim, am venit pește. Stai un pic să-mi iau și eu. Unde și mie? Poți să iei două. Ca să-mi dai și mie una. Stai că ne-am acum singură. Deci, Stai că te dau ție. nu, stai că mi-am luat deja, nu, da. Că am luat. Haide, stai un pic să arunc peștele ăsta. Dar mai este ceva cu... Este și un fel de uniță cu un morbă. Cred că e pentru iepuri sau ceva, nu știu. Nu, ăsta e pentru... Ăla e pentru... Oare vine vreun pește? Că au spus că vine mai căldură, dar... De când a venit un pește, nu l-am prins. Trebuie să prindem prima. Noi nu suntem băieți, dar e greu. Hei, te-ai băgat în apă. Vino repede înapoi. Că să nu te neci. Ah! Of. Ai, e cam greu. Am primit un pește, dar nu-mi plac ăștia. Ce mai vrea să facem? Habar n-am. Mă rog și o să-i cam plictisitor. Vrei să ne ducem în oraș? Adică casa noastră? Vrei să ne ducem în oraș? Ești bine? Haide. E cam plictisitor pe aici. Hai să ne ducem în oraș, că știu până să luăm. Haide. Ah. Ești bine? Haide. Hai să nu cazi acolo. Toată ziua am văzut să ales pe tine. Hai să mergem. Nu știu ce avem noi azi. Mai știi Olivia are un multicolore? Da. Era atât de ciudat. Poate a fost iluzia de noastră. Ce frumos oraș din așa. Bună ziua! Bună ziua! Haide! Bună ziua! Bună ziua! Am vrea să comandăm... Ce vrei? Ceva din menule de mașini. Am vrea niște... Niște... biscuiți și... atât. Ok. Cât va trebui să așteptăm? Nu mult. Comandai servitor. Mulțumim! Haide! Să stăm aici. De ce băieții ăia au făcut așa la noi? Nu știu. Uite cum stau și eu ca să poți să stai pe masă. Așa e bun. Ce plictisitor e la noi. E ce mai distractiv pentru că orașul ăsta e mai fain. Vrei să ne plimbăm? De ce băieții ăia se duc așa la noi? De ce vă uitați așa la noi? Băi. Am furat fața. Mă scuzați, la revedere, poftiți și banii, ne pare rău. Unde se îndreaptă fetele astea? Arată așa de drăguț. Bine, așa sunt ciudați. Haide. Probabil sunt prietenii lui Mihai, adică știi ce vreau să spun. Dar el nu locuiește aici. Da. Cred că de pe Facebook. Stai că am uitat acum de telefon. What? Mihai s-a făcut un grup. Ne-a adăugat și pe noi. Grupul lui se numește Pedofilii. What? Sper că nu ne adăugă și pe noi, pentru că noi nu suntem.
Wow, vrei să ne casăm aici doar o zi? Sper că nu cam nimeni, adică... De fapt ne-a adăugat. La persoane sexy. What the fuck? Nebun. Exact. Nu pot să cred că am vrut să avem grijă de el. Oh, nu. Oh, nu. E rău. E rău. E rău. E rău. Ce? Uite în spate, uite în spate. Hai să ieșim de aici. O, să distrugătoare. Nici măcar nu știu cum am făcut asta. O, Doamne. Hai să stăm aici. Tu stai pe cealaltă parte. Adică pe ăla. E chiar ciudat. E drăguț orașul ăsta. Dar nu e Mihai? Opa, da. Ce caut aici? Stai, că nu. E Alexandra pe care căutam. Alexandra! Scuze. Te mor. Ok, Alexandra, oprește-te. Oprește-te acum. Oprește-te odată! Nu vă îngrizi, nu te-a pus nimeni. Oricum aici nu nimeni, pentru că e 9 dimineața. Nu-i nimic, oricum. Na, tu ești cea mai bună prietena mea. Haide, prietena ta bună, chiar dacă era chiar. Haide. Ha? Ce cum doamna asta? Ce mare îi, dar și curge la capăt din ea. Dar e faină. Uite aici niște oameni. Uite-l pe Mihai. Hei Mihai, ce cauți aici? Mă gândesc la spune, adică la chestii faine. Mihai, Da. Ce? termină. Lasă-mă. Uite mapa, hai să vedem. Hei, Stardust. Dia. Uite. Wow. Oare unde am putea noi merge ca să mâncăm? Hei, bună ziua! Bună ziua! Știți un local unde putem mânca? Păi sunt o grămadă. Am fost acum la o pizzerie, dar n-avea așa de multe lucruri. Eu am auzit că, că a spus la fratele meu, s-a reclamat că a venit două fete și au deschis masa. Da, din greșeală. What? Da, din greșeală. Bine, că avea o plată extraordinar de mare pentru că, da. Da, dar acum ne spuneți unde sunt câteva locale. Nu. Sunteți foarte rău. Au. Bună ziua! Uite o fată! Bună ziua! Știți cumva un local unde putem mânca? Nu Alo, bună ziua! Ce? Știți un local unde putem mânca? Da. Acolo. Undeva pe acolo. Mulțumim! Haide! Oamenii ăia sunt cam ciudați. Nu-i așa? Da, mă sperie. Pizzerie! În sfârșit, uite, arată și o pizza gigantică sus. Bine! Bună ziua!